Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint o clonă după Benchmade Bugout. Cutia este identică cu originalul. În cutie vine cu un săculeț, un pliant, sistemul de blocaj Axis cu burete, modelul este 535. Mânerul este din Grivori sau fibră de sticlă. Oricum este foarte ușor. Are 55 de grame. Sistemul de blocaj Axis. Se deschide foarte ușor. Și la fel se și închide. Clipsul este foarte rigid. Lungime totală 19 cm. Lungime lamă 8,2 cm. Lățime 2,5 cm. Grosime lamă 2,2 mm. Închis are 10,2 cm. Greutate 55 de grame. Oțelul, nu știu exact ce oțel este. Unii spun că este oțel D2, alții că ar fi oțel 8 CR13 MOV. Oricum vine bine ascuțit. Se găsește în diferite culori. Mânerul clipsul se poate muta de pe o parte pe cealaltă.